11 metri cu Andy Stănescu și Radu Banciu la Sport Total FM. Să trăiți. Nu știu cine a stat pe scaunul ăsta, dar văd aici știri despre Dinamo. Ori din câte știu eu, nu prea sunt dinamoviști din partea asta a borcanului. Da, Chivulete. Chivulete a stat aici. Mi se spune că ar fi stat în zona respectivă. O fi devenit și el dinamovist. Că știi cum e în ziua de astăzi. Treci de la un partid la altul, treci de la o echipă la alta. Toți arbitrii au o echipă de suflet. Sau dacă nu au, o cumpără. Nu, n-ar fi o problemă astăzi. Florin Chivulete ne va spune că el a ținut toată viața cu Minerul Lupeni. Dar nu-i nimic. Toți ăștia au o stea, o dinamo, ceva. Au un suflet undeva ascuns acolo. Iată, deci, l-am prins, este dinamovist. Asta mi se pare totuși o informație mai interesantă decât asta venită de la Federația Română de Fotbal, sau mă rog, de la Curtea de Apel, unde Universitatea Craiova ar fi câștigat o jumătate de pas înainte în lupta cu FRF-ul. Curtea asta de apel, considerând că nu este constituțional, nu știu ce articol din regulamentul FRF care prevedea apropo de transferul jucătorilor, nu știu ce chichițe dintre astea, și mă rog, ar fi făcut Craiova un pas suplimentar în bătălia asta cu FRF-ul, deci ei n-ar fi trebuit să se supună nu știu cărui articol și așa mai departe. Deși până la urmă, la origini, reamintim, FRF-ul a dezafiliat Universitatea Craiova pentru că aceasta s-ar fi adresat unui tribunal civil și nu tribunalului de la Lausanne care judecă litigii sportive. Asta a fost motivul oficial pentru dezafiliere. Dezafilierea, am mai spus-o de atâtea ori, este profund ilegală, ca și demers, deci ca și structură formată, da? Dar este logică din punct de vedere sportiv. Adică la mânăriile care s-au făcut acolo, este logică dezafilierea din fotbalul românesc a oricărei echipe din prima divizie. Deci nu poți să vii și să spui tu ca patron, a, nu, noi nu meritam să... Ba da, toate meritau să fie dezafiliate. Problema este că la Universitatea Craiova nu s-a respectat niciun fel de regulă. Adică ei au fost, s-a luat cu heiupul, s-au enervat pe Mititelu. Asta nu e normal. Adică nu poți să dezafiliezi un club că ăla te-a făcut pe tine bou. Cam asta a fost. L-a făcut Mititelu bou, pe scurt, ca să nu mai lungim, pe Mircea Sandu, și el a zis, bă, te dau afară. Nu-i normal. Tot așa cum nu era normal nici asta cu Curtea Constituțională a României, care a invalidat potlugăria lui Antonescu și a lui Ponta acum câteva minute și va fi necesară prezența la vot masivă la referendumul din 29 iulie pentru ca Traian Băsescu să fie demis. Deci Crin Antonescu mai are 19 zile de președinție, ceea ce nu-i rău, sigur că intră și el în lista lui Nicolae Văcăroiu și care probabil că va mai fi alungită în timp, că vor mai fi suspendări de tipul ăsta. Subțire, nu-l ajunge pe Neanicu. Da. În fine, nici Văcăroiu n-a stat foarte mult, nu mai știu exact, 2 săptămâni parcă a fost președinte interimar. E clar că nu vor fi oameni suficienți la vot, adică 9 milioane de oameni ar trebui să se prezinte la vot în condițiile în care acesta să aibă o însemnătate. În 2007, când Traian Băsescu a fost tot așa suspendat, nu s-au prezentat jumătate dintre alegători. Acum, un lucru foarte clar, am auzit o tâmpenie la televizor lansată de canalele de știri, bine, pe Realitatea TV inițial au scris invers, deci nu au înțeles verdictul, au scris referendum invalidat. Traian Băsescu poate fi demis dacă se prezintă 3 alegători, să zicem, la vot. Inițial așa a apărut pe Realitate, după care au schimbat. Acum am auzit pe RTV altă prostie, căci că 4,5 milioane de oameni trebuie să vină și să voteze împotriva lui Traian Băsescu ca el să fie demis. Adică jumătate din cei care se prezintă la vot, da, jumătate din 9 milioane, cum ar veni. Deci, numai 9 milioane pe listele electorale? Nu, sunt 18 milioane, dar tocmai pentru ca să fie valabil votul, trebuie să fie minimum 9 milioane prezenți. Dacă nu sunt, să zicem că vin 8 milioane și toți votează împotriva lui Traian Băsescu. Da? Deci votează pentru demiterea președintelui, 8 milioane. Degeaba. Rezultatul nu este validat pentru că nu s-a făcut prezență de 50%. Da, atenție, chiar dacă se prezintă 9 milioane la vot, să zicem că să vin 9 milioane, da? Ideea este următoarea, n-are sens să te duci la vot dacă tu vrei să votezi pentru Băsescu.
Da? Deci o tâmpenie, pentru că n-are niciun sens să te deplasezi ca să pui ștampila nu demiterii, că probabil așa va fi dorit să fie demis președinte. Da, votezi pentru Crin Antonescu, nu votezi să rămână Traian Băsescu. N-ai niciun sens să te mai deplasezi la vot dacă tu vrei să votezi cu Băsescu, că poți să stai acasă. E același lucru, deci nu văd de ce s-ar duce 9 milioane. Pentru că, atenție, mi-e greu să cred că 9 milioane ar vota pentru Crin. Da? Nu, n-ai niciun sens. Nu se va întâmpla așa. Nu, e greu de crezut că jumătate din populația României îl vrea pe Crin Antonescu președinte, când la ultimele alegeri l-a vrut 1 milion. El atât a avut atunci. 1 milion și ceva de vot. Eu să cred că acum 9 milioane vor fi în favoarea lui. Chiar dacă sigur că din astea 9 milioane, o mare parte ar fi împotriva lui Băsescu și nu pentru Crin. Și asta este de înțeles. Dar atenție, cei care ar fi votat ăia 27% conform unui sondaj IMAS făcut zilele trecute, 27% ar fi votat pentru rămânerea lui Băsescu, da? Ce sens mai are ca ăia să se prezinte la vot? Niciun sens. Deci asta e imposibil să se întâmple, să vină 9 milioane toți în favoarea lui Crin. Pot să vină 9 milioane, dar dintre ăștia 9 milioane cu siguranță că vor fi și în favoarea lui Băsescu atunci. Unii vor să vor duce, că oamenii nu știu. Le va fi greu în astea 19 zile să le explici oamenilor că nu mai are sens să te deplasezi la vot dacă tu vrei să rămână Băsescu. Înțelegi? Nu se vor prezenta după ideea asta. Ei vor zice, nu, eu mă duc să fie sigur. Mă duc eu să pun ștampila acolo. N-are niciun sens să mai pui, evident. Deci dacă vreți să vă duceți la vot, votați numai cu Crin. Că n-are sens să te duci altfel. Da, mi-a adus aminte iar de neanii cu Văcăroi. Nicio șansă. De altfel am observat că se pepiștii nu prea, erau cam triști. Când s-a făcut schimbul, a ieșit Băsescu din sediu și a intrat pe bună dreptate, pentru că ăsta nici măcar la bufet nu o să facă vânzare. SPP-ul are propria gospodărie, țin să vă anunț, ăștia se cam autofinanțează. Sigur că iau bani și de la stat, dar putea la o adică în vreme de criză să se plătească singuri. Au ferme, au iazuri, au o grămadă de chestii. Și bineînțeles au și restaurantul din cinta Palatului Cotroceni al lor, al SPP-ului. E, cât a fost neanii cu Văcăroiu, s-a făcut vânzare, bă. Și-a mai chemat prietenii, n-a cerat să faci 3 săptămâni acolo singur. Da, exact. Mai chem și tu, hai bă să bem un șpriț. Mai ales că el era într-o sufragerie care nu era a lui. Da. Atenție, cum să nu dai un chef? Da, du-te tu acum într-o vilă, unuia 2 săptămâni cât ăla ai plecat în Canada. Și stai tu în vila aia, bineînțeles că faci un chef ceva ca să profiți tu de spațiul ăla. Oricum nu e al tău. Mamă, și ce chef să dai o petrecere la Cotroceni. Din punctul ăsta de vedere, poți fi fericit dacă ai fost odată interimar. Ai apucat să tragi o beție acolo, n-ai trăit degeaba, bă. Păi nici Crin Antonescu n-a trăit degeaba, că el azi noaptea a dormit la Cotroceni. Păi aia, el nu o să facă vânzare nici măcar la bufet, deci nu e o fericire pentru sepepiști. Nu, dar la ore de somn, da. A, e mai ușor de păzit, asta da. Când omul doarme, sigur, e mai ușor. Mai moțești un pic pe căldura asta, cred și eu, frate. Poți să ieși, să te mai plimbi prin grădina botanică. Dar nu știu de ce am impresia că parcul Palatului Cotroceni e mai frumos decât grădina botanică. Măcar acolo nu o să vezi pomi decopertați, cum a zis cineva. Da, pomi de aia tăiați cu briceagul Vasilică și Ioana. A Cotroceni să la grădina botanică, da. Scăia pe un... Nu mai știu ce arbore era. În orice caz, o chestie rară adusă de prin Asia de Sud-Est. În grădina botanică, bineînțeles că a scrijelit unul cu briceagul Pu. Arborele a adus, dai seama, semințele alea au călătorit 10.000 de kilometri ca să scrie asta, Pu, pe pomișorul ăla săracu, așa-i român. A Cotroceni nu e, nu-ți costu briceagul, s-ar putea să te trezești cu el în altă parte. Așa că trecerea s-a făcut cu multă tristețe vieții sepepiști. Ce salarii mici au, mâncă iar tata, oricum nu-ți bun de nimic, fie vorba între noi. Îl mai țineți minte ce a pățit Constantinescu? Bă, la noi poți să-l împuști pe șeful statului fără probleme. Cred că dacă scoate un dement pistolul, ăștia încep să râdă. Tu te păd aici cu... Ce glume de șantier. Știi? Până să intervină, gata. Da. S-a terminat. Au când a căzut Abramburica, o să mai cadă odată, cred, pe scări, pe scara aia interioară, aia a fost și mai tare. Coborai așa cu pași mici că o strângea și fusta de... Cu tocurile alea, ea fiind mai micuță. Va mai fi de vreo 2-3 ori, în orice caz, ministrul
învățământului, în mandatele ulterioare, pentru că oricum, acum ce se va întâmpla? Băsescu se va reîntoarce probabil de la începutul lui august la Cotroceni și dacă nu se întâmplă nimic, va rămâne până în 2014. Dar sigur, cu un guvern care nu mai este al lui. Pentru că, evident că ăștia vor câștiga useliștii alegerile în toamnă, octombrie, noiembrie. Mă cert că doamnă să le câștige PDL-ul. Și o să câștige USL-ul. Deci va fi o coabitare dintre asta. E, din 2014, când Crin Antonescu sau altul va ajunge președinte, că Băsescu nu mai poate candida, în mod evident se va schimba treaba, iară se vor mișca ministerele. Bineînțeles, va fi o remaniere, dacă nu se va întâmpla și până atunci. E bine, și din 2014, ca să dea un nou elan învățământului mult încercat, se va întoarce madame Abraham Burica. Da? Să mai pice o dată. Sigur, chiar dacă ea este în funcție atunci, o vor recicla. Dacă nu va fi în funcție, ceea ce cred că se va întâmpla, pentru că deja bacalaureatul ăsta va fi cu scântei, contestații, nu știu ce, în toamnă, iarăși bacalaureat, ultima șansă pentru cei care l-au picat acum, anul trecut și acum nu știu câți ani și așa mai departe. Dacă nu iese bine nici ăla, bineînțeles că Abraham Burica își va pierde postul, da. Până în 2014, când învățământul iarăși va fi refinanțat, reformulat, iară se va duce programul cu măr și cu corn. Acum va fi iar de iute și cornă. Și ciorbă. Așa? Și ciorbă de perișoare la micul dejun. O iachnie de fasole, acum după modelul pușcăriei cu Adrian Năstase. Iar se va întoarce Abraham Burica la un moment dat, rearanjat, într-o altă înfățișare, gata, s-a schimbat, ea de fapt știa să conducă, dar nu erau pârghile necesare și așa mai departe. Că văd că fără ea nu se poate la învățământ. Fără ea nu se poate. Deci acum zvonurile care circulă sunt că în toamnă toată lumea va lua bacul. Tocmai pentru ca guvernul Ponta să n-aibă de a face cu mânia părinților. Uh-huh. Pentru că ar fi nasol un protest în piața universității, toți părinții din România cu elevii picați la bac, adică jumătate din populația României se iasă în stradă să strige împotriva cui? Că în România, atenție, dacă nu ții bacalaureatul, guvernul-i de vină sau președintele țării. La noi așa-i. N-ai salam la coadă, nu dădea lumea vina pe Neanicu când se termina salamul. Acum la fel se întâmplă. Deci, asta este, așa a rămas român învățat. Deci, atenție, un eșec la bacalaureat poate să te coste postul de prim-ministru. Trebuie, și atunci ăștia care vor să o dea pe populism și pe nu știu ce, vor face ca totul să meargă bine în toamnă la bacalaureat. Asta e primul zvon. Bine, mai mult decât un zvon, vine de pe surse. Dar a doua chestiune și mai alarmantă, venită tot din surse de astea politici, este că din ianuarie nu o să mai fie bani. Pentru că dacă ăștia nu se înțeleg cum trebuie cu guvernul Ponta, cu structurile astea europene, cu fondul, cu Banca Centrală Europeană și așa mai departe, cu unde trebuie să semneze niște acorduri de reînnoire, nu știu ce, dar anumite condiții, care nu sunt condițiile pe care le cred ei. Asta cu dăm toți banii de pe salarii înapoi, ciuciu, nu poți să dai așa dintr-o dată. Eu cred că cu asta vor câștiga electorat. Și nu vor mai fi bănuți. Ajungem în situația Ungariei. O să trească să ne împrumutăm prin cimitire. Că nu mai avem pe unde. Da, bun asta cu programul Iachnia. Cred că le-ai dat o idee foarte bună. Uite că nu s-a închis computerul. Deși mă așteptam. A, nu s-a închis. Doamne, avem și noi un pic de noroc acum pe căldurile astea, să rămânem fără curent. Nu știu de ce se întâmplă numai la emisiunile altora. Mi s-a întâmplat și nouă odată în 5 ani. Da, asta e marea miză, de fapt, la noi, trebuie să o și spunem. Asta este peste asta cu avocatul poporului și cu așa. Referendum. Miza aici asta este. Practic să vii la serviciu și să-i spună n-avem curent. Am prins-o și noi, totuși, am avut... La un moment dat, țin minte, după 10 secunde de emisiune sau așa ceva, s-a luat curentul și... Totuși, în buna tradiție acestei zone unde noi ne desfășurăm activitatea, de obicei, când se ia curentul, ține cu orele. Deci, ce nu sunt... De obicei, se întâmplă la blocuri. Puțin, câteva minute, revine curentul, nu? Se întâmplă rar, totuși, să stai cu zilele... fără lumină. Poate în cartierele astea unde taie țiganii și nu are cine să intre pe stradă, că sunt numai ei, Rahova sau nu știu pe unde. Dar de obicei se repară destul de repede chestiunea.
Aici asta este șansa. Adică, domnule, dacă ai noroc, apoi îl ai până la capăt. Uite, apropo de noroc, să construiește noua Poli Timișoara și unui bun obicei românesc, tipic de oameni care nu încearcă decât să fure încă înainte de a începe un proiect, nu se va mai numi Politehnica Timișoara, ci Poli Timișoara. Ce puțin așa vor hoții ăștia care vor să facă, să pună pe șine nouul proiect. Bineînțeles că din acest proiect nu va face parte Marian Iancu, care am impresia că nu va mai fi acceptat în Timișoara, va deveni persona non grata. Deci un fel de Miron Cozma în Valea Jiului va ajungem să fie Marian Iancu. Ama nu m-am mai uitat de mult la canalele astea de sport, la discuții de gen Iancu la telefon. Bună seara, domnul Iancu. Salut, ciao. Nu m-am mai uitat la discuții din astea gen Porumboiu la telefon, gen Gigi Becali, nu știu ce, dar cred că Marian Iancu va spune cât de curând la un canal din ăsta de sport care nu difuzează decât telefoane în direct, cât a pierdut în acești ani la Timișoara. Asta este foarte interesant. Să știm și noi cam câte milioane de euro pretinde că ar fi pierdut Marian Iancu. Sigur, cifrele nu sunt oficiale, el poate să spună ce vrea. Ce departe e momentul ăla când eram și eu în studio și țin minte că Marian Iancu, într-o euforie pe care n-am mai cunoscut-o ulterior, a declarat, discutând la telefon, mai știu cu ce, sau în studio era unul care ținea cu Shakhtar, sau știu, chestia asta, pe ce îmi iase Timișoara pe Shakhtar. Cu Raț, apropo de Raț, nu era la telefon, dar Raț a avut o declarație de asta tipică de Lucescu, cum că am fost peste ei cu două clase, unde a lăsat arbitru, dacă mai jucam de 10 ori, eliminam de 10 ori, și mă rog, l-au prins ăștia pe Marian Iancu, și Marian Iancu care destupase deja șampania și mâncase 4 torturi până la intervenție, a spus-o pe asta. Acum, ca să nu fiu răutăcios, ce vrea Raț? I-a sărit șunca din fasole. Asta a fost expresia, lui Raț îi sărise șunca din fasole și Marian Iancu jubila. Jubila trecuse de Shakhtar și avea să fie eliminat fără pic de glorie de Stuttgart, dacă nu mă înșel, o echipă mai mică decât Shakhtarul, dar oricum, este cea mai mare performanță pe care vreodată a reușit-o un club din România în istoria cupelor europene, modernă, sigur, nu pe vremea lui Ceaușescu. Asta este, după părerea mea, eliminarea Shakhtarului, scuțându-le tuturor, nu numai lui Raț, șunca din fasole, că în anul ăla Nea Mircea, care se vedea cu saci în căruță, evident, cu tragerea aia la sorți, cum adică bă, să joci cu Timișoara și să nu te califici în Champions League. Deci l-a făcut muci pe Nea Mircea, care sigur că ulterior a basculat în Cupa UEFA, pe care nu știu dacă n-a câștigat-o după aia, mai știu dacă să fi fost, nu mai știu exact, parcă nu, totuși nu anul ăla, dar în orice caz una e Europa League și alta era Champions League, unde visa el să joace iar cu Barça, iar cu Arsenal, iar cu Chelsea și așa mai departe. Uite aici un banc bun, un fotbalist tânăr foarte talentat, îl întreabă pe patronul clubului, cât va fi salariul meu, mister? Păi la început 20.000 de euro pe lună, iar mai târziu mai mare. Bine, vin mai târziu atunci. E bun asta. Bă, Mancini a rămas la Manchester City până la urmă. Și noi care credeam că... Da, și deja... și-a prelungit contractul. Asta e o veste bună, că a doua oară nu cred că o să mai câștige campionatul din talent. No. Ăștia de la City. Nu, no, probabil că nu. Și Cupa Ligii n-a fost aprobată. S-a discutat astăzi... la ligă de, pentru crearea Cupei Ligii. Și așa cum anticipam noi la un moment dat, dar nu apropo de Cupa Ligii, nici nu are importanță, meciurile, dacă s-ar fi înființat această competiție odată cu sezonul 2013-2014, ar fi urmat să se joace în Antalya și în Austria. Pentru că, într-adevăr, ea era o competiție hors sezon. N-aveai unde să o mai bagi în timpul sezonului. Și atunci o băgai iarna în Antalya și vara în Austria. Atenție, senzațional ar fi fost acest lucru, pe care noi l-am anticipat la un moment dat. Că va exista și va veni și ziua în care fotbalul românesc se va muta acolo. Pentru că toate echipele își fac cantonamentul, fără excepție. Toate își fac cantonamentul de iarnă în Antalya și toate își fac cantonamentul de vară în Austria. Nu există altă variantă. Ori atunci mi se pare logic ca acele terenuri de antrenament să fie terenurile ligii întâi. Logic de ce? Pentru că noi nu avem stadioane, sunt 3-4 stadioane în țară, este mult prea puțin pentru o ligă cu 16 sau cu 18 echipe,
Da, nu contează câte sunt până la urmă, nu se știe nici acum câte vor fi. Să vedem când începe campionatul. Până atunci poate că se mai întâmplă niște evenimente. Așa? Deci dacă tu n-ai stadioane, n-ai infrastructură și n-ai spectatori, mi se pare normal să joci pe terenurile care sunt decente. În Antalya și în Austria mai vine din când în când o ploicică. Îi face zup, acolo plouă, nu ca la noi. Vine câte o ploaie de aia să inundă terenul în 25 de secunde. Dar nu contează, să amână meciul, joacă altă dată. Și echipele să stea liniștite acolo, mai se întorc din când în când în țară, mai au permisii și învoiri. Permisia 5 zile, învoirea 48 de ore. Vin țară, în rest ești în Antalya și în Austria. Și că întâlnire de urgență la Palatul Cotroceni, Madame Mudrea a fost să-l viziteze pe Antonescu. E descurcăreața fata, bă. Să știți că și cu Ponta era prietenă vreme. Cred că s-a dus înainte de verdict. Da. Înainte de verdict, pentru că acum nu mai are sens. Dacă ar fi așteptat verdictul, la ce să-l mai viziteze? Da, nu știu, ăsta s-ar putea să doarmă la prânz, habar n-am. Păi da, asta e. Bine, dar știu cum mai bine. Când te învârți așa prin pat, îți mai vine cheful. Știi, probabil că a pus mâna pe telefon și a zis: vreau și eu să mi se îndeplinească trei dorințe interimare. A zis Crin Antonescu. Care, domnul președinte? Așa, vezi că știi? Președinte, nu președinte interimar. Să trăiți, domn președinte. Păi, una dintre dorințe ar fi: aduceți-mă pe Elena Udrea. Dar întreagă, cu o dezbrac eu. Probabil ar fi fost ideea lui Crin Antonescu. Și sigur că asta e. Dacă dorește președintele, ce poți să faci? Au sunat-o pe Elena Udrea și ea s-a conformat. Antonescu numai atât, doar că s-a grăbit un pic, pentru că dacă aștepta verdictul ăsta, nu mai ardea lui nici de Elena Udrea, mai bine. Probabil că a doua condiție a fost: după ce termin cu Madame Udrea pe la 7-8 seara, vreau un pachet de cărți de joc noi. Să poată să încingă un pocheraș liniștit. Și cred că a treia ar fi fost vreo 20 de baxuri de țigări. E, uite, ne întrebam ce mai face Vasile Turcu. Are ghinion, săracu. Fostul acționar, axnar, cum zicea el, a plecat în urmă cu câteva zile în vacanță în Sardinia. Păi dacă în Sardinia se duc Barosani, în Corsica n-are rost să se ducă Vasile Turcu. A plecat în Sardinia, dar au apărut probleme când a ajuns la destinație. Aeroportul, mă rog, compania, îi pierduse bagajele. Pur și simplu a rămas fără bagaje, care n-a mai ajuns nici până azi. Aveam lucruri și obiecte, vorba de haine, ceasuri de mână, de ce s-a plecat. Și ia toată colecția de ceasuri de mână, mă, cu el. Prost trebuie să fie. În primul rând că alea nu trebuie să le pui la cală. Ceasurile nu sunt. Ceasurile poți să le iei cu tine în avion. Le aveam printre chiloți și șosete, mă. Senzațional. Toate ceasurile. Și alea primite, ăla primit de la Cornel Dinu, altul primit de la Badea. Ăsta este ceasul când m-am certat cu Borcea, ăsta e ceasul când m-am împăcat cu Borcea. Da. Așa. Valorau lejer ceasurile în jur de 100.000 de euro. Mamă, mamă. Doamne, ce prost. Da. Mi-am contactat avocații pentru a da în judecată Lufthansa, deoarece eu am zburat la business class, tocmai pentru că grija față de bagaje e una sporită. Acum trebuie să mă duc să-mi cumpăr alte haine, că doar nu o să stau toată vacanța într-o pereche de blugi și o cămașă. Mamă, ce mișto. Deci Vasile Turcu, nu? Vasile Turcu, numai în izmene. Ce ți-a trebuit, bă? Deci în locul Sardiniei l-aș da în judecată pe Vasile Turcu, că vrea să-și facă vacanțele acolo. Deci stați un pic, lasă, că până la Lufthansa mai este. Bă, își vrei să spun ceva? Bine i-au făcut ăia, mă. Bă, nu poate chiar oricine să călătorească în orice condiții, bă. E sfidător. Bă, fi văzut și aia care ridicau bagajele, da? În momentul când au ridicat bagajele, a căzut un ceas de la. Da? Și au zis, să vedem, bă, că au mai găsit între chiloții, avea trei perechi de chiloți și 200 de ceasuri. Păi da, cum adică, bă, la trei perechi de chiloți tu asortezi 200 de ceasuri? Și au zis, ia stați un pic să vedem noi care. De asta n-au mai venit bagajele, domnul Turcu. Eu zic să nu-i mai dați în judecată, că mai rău iese. Că va trebui să justificați după aia de unde aveți ceasurile. Asta cu cadourile, vedeți că s-a înfundat și lui Adrian Năstase, prea multe cadouri. N-ai de unde să primești atâtea, totuși. Noi de ce nu primim, de exemplu? Vedeți?
Până și Vanghelie e mai deștept, mă. El are un Longines, cum a zis. Îl ține pe mână. Și atât, da. Gata. Mă rog, eu mai fi cumpărat Oana. Cine știu, un Casio de la de 200 de euro. Știi că data trecută când au fost în, da, când au fost în Elveția, i-a cumpărat ei un ceas de 16.000 de euro, ceva de genul ăsta de acolo, și i-au zis, i-au dat 4.000 rest. Și l-a zis, nu, de băștă, dar mai dați-mi un ceas. Și și-a luat lui unul de 4.000. Uh-huh. O chestiune de asta, deci n-a fost o problemă cu bănuțul, că el nu plătește cu cardul. Tâmpit. El avea cash 200.000 de euro. Îți dai seama, da? Cum ține banii mototolit. Bineînțeles, da. Ia un buzunar de aia de 500 de euro și a scos pe a număra până la 16.000. Nu-i greu deloc. Anume, un minut ești acolo cu un bagnot de 500.000 și l-a vrut să-i dea rest. 4.000 de euro. Mai lua mărunțișul ăsta, Marian Vanghelie. El nu vrea să-și cumpere ceas și nu mai avea unde să-l pună. Pentru că nu era obișnuit să poarte ceas pe ambele mâini. Numai Ovidiu Ianițu aia poartă ceas la ambele mâini. Și atunci i-l-a pus Oanei Mizil la picior, ca o brățărică la glezna, așa. Acolo era ceasul de 4.000 de euro și Oana Mizil, mergând pe stradă în Geneva cu ceasul la picior, la un moment dat a dat de un coș de gunoi. S-a lovit cu glezna de coșul de gunoi și s-a spart ceasul de 4.000. Asta este. Deci după aia, ca să se împace, s-au dus la păcănele. Așa să aude că s-ar fi întâmplat. Dar ăsta, bă, frate, 200 de ceasuri să le țină toate în valiză. S-a dus la business class numai ca să nu-i piardă aia ceasurile. Uluitor, bă. Bă, deci cine a fost vreodată într-un aeroport știe foarte bine că în momentul în care treci pe la filtrul ăla de securitate, te pune să-ți dai jos ceasul, banii, cheile, toate trebuie să le pui într-o tăviță și tăvița aia trece pe sub un aparat dintre ăla care monitorizează. Dar dacă nu-i cuțit, nu-i briceag, nu-i furculiță, nu-i chestii de genul ăsta, le iei înapoi după aia. Deci te trece aia cu 10 secunde pe sub filtru, după aia ți le pui înapoi pe mână. Deci, evident, la fel se poate întâmpla și cu bagajul de mână. Bagajul de mână trece pe acolo, ea văd ce este în interiorul lui, ceasul nu se confiscă și nici nu rămâne să ți se spună, a, nu puteți cu el, trebuie să-l treceți la acolo. Deci poți să ai la tine într-o poșetuță sau într-o pungă de asta de un leu 200 de ceasuri, că nu ți le ia nimeni. N-are sens să le bagi în bagajul de mână, pentru că oricum riscul e mai mare acolo. Există o șansă să se piardă bagajul, într-adevăr, chiar dacă zbor fără escală. Cine știe, în momentul când ajunge avionul, ce fac ăia? Scot bagajul pe un cărucior dintre ăla, căruciorul din greșeală, în loc să-l ducă la locul de destinație, îl pune în avionul de Rio de Janeiro, din greșeală, și ajunge în Brazilia bagajul cu ceasurile tale. Un risc în ăsta există, chiar dacă el este mic. Mă bucur că i s-a întâmplat chiar lui Vasile Turcu. Bietul nou. Sigur. Să învețe minte că nu e de Sardinia. A, concediile se pot face și la Nămol, aici la noi. Dar ce, nu era bine la Eforie sau la Techirghiol? Sau care e problema? Adică tu, dacă ești Vasile Turcu, nu poți să stai la Techirghiol sau la Năvodar sau la Mangalia, dar ce are? Acum poți să te duci la Techirghiol la nudist, că ți-ai făcut operație. A, bineînțeles. Și seara să mănânci un pește de la urât mirositor acolo la o... Ai. Hamsi, îți dai seama. Hamsi, să știu, mănânci, îți dă așa. Au și ei un biban de la de mare congelat sau nu știu ce. De oricum nu face Turcu diferența, poți să-i pui ce vrei tu. Bineînțeles, sunt puțin de la verde. De 6 luni stă în congelator. De astea să mănâncă la mare. Avem pește, știți ce pește avem? Da, dați-mi un pește. Ți-l aduce pe ăla. 10 minute stă sub apă caldă de la decongelare să-i se ducă vopseaua de pe el. Ăsta poți să-i dai caras, să-i zici că e somon de Tărtășești, că nu e o problemă. Asta spun, ce-ți trebuia Sardinia, tată? Și în primul rând, în Sardinia nu se vorbește țigănește. Da? Ce să, cu cine să te înțelegi acolo? Să trăiți! Scurt! Vă salut! Mefisto la telefon. Oh, întunecimea voastră. Fiți atent aici că sunt foarte supărat pe voi. Da. Am zis că știi că sunt supărat pe tine. Așa? Pentru că ieri și cu domnul celălalt mai în vârstă a făcut ură de data de orientare sexuală și mie nu convine să știu. Aoleu, dar ce-am zis? Păi n-ați zis voi de ăla că fură castraveți sau că n-ați cu orificiul ăla, băi, ăla e frumos să faceți. Băi, eu nu mai aminte să mă fi exprimat chiar așa. Mm-hmm. Ei, eu mă exprim eu atunci așa că, băi, da, eu am zis că sunt înțeles ce-a spus.
Nu se poate, nu se poate. Și plus de asta să vă mai spun ceva eu, că de-aia am intrat în direct cu dumneavoastră. Vasilică Turcu s-a dus că vrea să ducă insula Capri. Mm-hmm. Acolo ceasurile sunt monedă de schimb cu fetițele, știți? Acolo numai miliardar, și nu merge oricine. Păi atunci trebuia să ducă în sudul Italiei, că într-adevăr acolo sunt zone în care cine are ceas e primar. Că săraci, nu scă aia de nu. Nu, păi și acolo, insula Capri, tot așa, asta nu e moneta pe insulă. De schimb, ceasul. Vă spune Mephisto că el este un blan. Dar de ce trebuie să te duci până în insula Capri ca să-ți găsești fufe? Ce, nu-i plin la noi de moldovence? Care-i problema? Păi da, dar el a vrut să schimbe și el, mă, ce ziceți voi? Băi, nu lăsați și voi pe om să desfășoare. Acum a rămas și fără ceasul, a rămas și fără marfă, asta este. Și încă o chestiune, cu chestia asta cu George, ăsta, cum îi spune, Crida Antonescu, Laurențiu. Așa, Laurențiu, da, că îl cheamă și Laurențiu. Asta, diseară, oricum avea un nume. Diseară este meci mare, joacă la 4 mese, nu cum vreți voi, o partidă de poker, de eu o să fie cu prietenului Ludovic Orban, unde a la Varujan Vozganian cu barbă, da? Așa, și cheamă și câteva ziariste. Păi surorile de Vijulie, la... de exemplu. Cum? Pe surorile Vijulie. Așa, de la realitate, cum ai zis? De la realitatea, Chiuretaj, și de dincolo, de la Botănașul Felix, că acolo sunt mai multe. Deci, și acolo se încinge acum și știi ce se întâmplă? Că ăsta fiind chiar somnul răscătată noaptea, pierdă la pocă, joacă la pocă, bagă, bă, președinția pe pilot automat și dă drumul. Ce mai... ce contează președinție? Înțelegeți? Asta e. Bagă pe pilot automat și merge mai departe. Asta e. E, domne, trebuie să vedem și partea bună a lucrurilor. Am mai evoluat de la Neanicu încoace. Neanicu table a? Și din când în când șah. Da, nu cred că știa el. Și juca șah cu Bobu. Păi stați un pic. Vă dați seama că după trei mutări să plictiseau că oricum nu știau mai mult. De la table am ajuns la poker, tot e ceva. E, mai ales că ăsta e un sport care mai faci din mustat, să mai faci după oreche, mai o pui pe vijurat ca să mai facă, uite, în oglindă să... Vreți să vă spun ceva? Dacă eram, noi românii eram deștepți, Patriciu ar fi trebuit, să fie președintele țării și să juca bridge la Palatul Cotroceni, nu... Păi nu, că vreau să zic ceva, că... E foarte slab la Grigi, unchiul Patriciu. Da, da. Unde are? Dar cine are curaj să câștige? Și cine le are cel mai bine la Băci? CTP-ul are, e bun la Grigi ăsta, CTP-ul. Înțeles da. Și cu ăla, cu Roș Cătănescu. Sunt dracului, sunt miei la Grigi ăștia. Miei. Sunt bun rău. Înțelegeți voi? Asta este. Ce să mai vă zic, acum... O să înceapă campionatul nostru, marele campionat de fotbal. Abia așteptăm. Să discută pentru asta că campionatele la noi, la Cluj, s-a luat prin fraudă, la prin fraudă. Eu deși de la voi direct și spun că este un campionat în România, nu s-a luat pe bune și pe corecte, pentru că, de, Mephistole cam știe pe toate, totdeauna s-a tras de. Așa că și cred că s-a întrerupt. Domne, ia să mai vedem noi ce se întâmplă în perioada asta până încep campionatele. Așa, mă uitam pe blogul lui Călin Mateș, colegul nostru de la Londra. Au mai fost anunțate niște amicale de lux, cică vor avea loc în această vară. În primul rând, pe 8 august la Göteborg, pe Ullevi, United cu Barcelona. Da, iar o să avem obiectivul ăla, să nu luăm multe. Apoi Statele Unite la New York, aceeași dată 8 august pe Yankee Stadium, acolo unde plângea Pele. Love, love, atâta spunea când s-a retras. Da, dă-i cu, nu înțeleg ce avea dragoste. Da, așa, Real Madrid cu Milan, la american, merge bănuțul, iese acolo. Mai vine și noi o șepcuță, un pix. Și Manchester City cu Arsenal, un amical pe 27 iulie la Beijing.
acolo ieșea de bine. Managerului pe stadionul olimpic, ăla care arăta înfiorător, dacă îl mai țineți minte, pe din afară, cuibul de păsărele, mai știu cum l-au numit chinezii. A pe din într-o acceptabil, dar pe din afară. Mă rog, gusturi și gusturi. Câte, ia uzi, pentru amical de la Beijing, primesc, pe lângă ce vor mai vinde departamentele lor de marketing, câte 1,5 milioane de lire sterline fiecare. Vedeți, dacă Nea Gigi n-a avut noroc, săracu, da, s-a fi câștigat Nea Gigi când s-a dus la Monte Carlo, ce-o fi avut în bagaje, că... Brânză! Brânză aia, da. Ceapă, ce dracu. Aia nu s-a furat. Tovarășul Oris negociază deja cu Tottenham, se aude, să mai vedem ce bârfe sunt. Domne, Viaș, Boa și ăsta, nu numai că o să-i trimită în B, în Championship, dar o să-i lase și în faliment. S-a apucat omul de cumpărături la Tottenham Hotspur, aruncă banii, nu știu dacă aruncă pe fereastră, dar sunt mulți bani. În prima zi după instalare a zis Sigurdsson, după aia Vertonghen ăla, acum Adebayor, îl ia și de la Manchester City, ieftin, sigur, bună afacere asta. Pe urmă Roque Santa Cruz, îl vrea și pe ăla de la Betis Sevilla, pe Dzeko de la... Și a făcut o listă, ăștia cumpără mai abitiri decât Manchester City. Au bani. Nu mai știu cine-i patron la ăștia, la Tottenham Hotspur. Pe când la Liverpool, un fel de rapiduleț în Anglia, nu se cumpără nimic și au făcut o mascotă. Asta s-a putut. Și-au adus antrenorul ăla de la Swansea, Brendan Rodgers, sau cum îl cheamă, da. Care vrea pe Borini, am înțeles, de la Roma. Un jucător de 21 de ani, atacant. Ăla ar veni la Liverpool, pe cu ăla sigur o să și câștige titlul. Liverpool mi se pare favorită la titlul. Dar ar fi ceva. Ar fi ceva. Dom'le, oricum, care ăsta o să are cel mai mare salariu din Premier League în momentul de față, Mancini. S-ar putea să la, nu mai știu, Mourinho cât avea. Parcă avea 11 milioane pe an. Așa ceva, da. Da, la Real Madrid, nu știu dacă îl bate pe ăla la salariu, nu cred. 11 milioane de euro pe an avea la Chelsea. Sau la Chelsea, nu mai... Nu l-ajungi pe Mourinho, dar uite mă, vorba aceea. Sărac să fii, noroc să ai, cum e tovarășul Mancini ăsta. Eu aș împărți banii cu băieții, că e meritul lor. Măcar pe anul în curs. Le zice bravo, bă. Îmi dau și băieților o primă. Să le dăm și lui Balotelli măcar. Ea zice, ia moșule că m-ai ajutat. Să-ți trăiască, așa cum ar spune ai noștri. După fulgerul Bragadiru, nu iartă nimeni, domnule, pe ăștia. Și AEK București, acum vom avea ACS Poli Recaș. Robu a botezat noua echipă a Timbișoarei. Marian Iancu văd că nu mai e în cărți. Se va numi ACS, nu știu ce, de la ce vine, Asociația Club Sportiv, ce e asta? ACS Poli Recaș. Asociația Consiliul Județean. ACS. Da. A anunțat Robu că Ministerul Justiției a aprobat numele care conține atât denumirea echipei din Recaș, cât și prescurtarea cuvântului Politehnica. Vor juca pe Dan Poltinișanu, dar Liga a doua. Au cedat locul în eșalonul secund aia de la ACS Recaș Timișoarei, pe un fel de fuziune, așa, prin absorție, nu știu cine absorbe pe cine. Aici, Timișoara în Liga a doua, Mititelu, da, câștigă el, dar eu mă întreb cu ce bani. Hai să zicem că obține drept de joc în Liga a doua. Cine joacă? El nu mai are niciun chior. Nu, bineînțeles. Pe cine îi plătește pe angajați? Nu știu cum se va descurca. Mai ales că Mulguța și cu ea de la Consiliul Județean i-au dat peste nas. S-a bucurat înainte de vreme. A zis, da, suntem, am și discutat, suntem dispuși să ajutăm, să finanțăm și să stăm de vorbă cu un investitor serios. A? Voi ce înțelegeți din chestia asta? Cu un investitor serios, adică nu cu Mititelu. Eu chiar că mă gândeam la Mititelu. Nu, cred că e Mititelu. Vezi, bă, te-a făcut. Te-a făcut, Fufi. N-am ce să-ți fac. Te mai bucurai tu că ai câștigat la tribunal. Mai există o șansă. Din el stai cu mai fi în pușcărie. Din el stai cu... Păi îl cheamă cum? Îl cheamă Nuțu. A, da, că și-a schimbat. Nu mai cheamă stai cu, da. Incredibil. L-au prins prin Ungaria, ca pe un șobolan. În Ungaria, bă, da. Mai mare rușine. Ce om. Măcar pe ăla l-au adus din Kenya.
Așa, da. A venit el, da. Nu că la, nu l-a adus nimeni. El s-a predat. Mai a început să plângă, l-a ajuns acasă. Da, exact cum a făcut Cosmin Cârnat. Domnul Cârnat, să ne aduce și nou contractul. Îmi pare rău, dar sunt în vacanță, în Tasos. Păi da, ieri v-am văzut la televizor, păi azi am plecat. Chiar în duminica aia, că știa el că vine poliția cu mandat de la procuratură. Dar mă întorc, dar care-i problema? Așa. Dar chiar așa ne urmăriți de parcă am fi infractori? N-aveți încredere în mine? Bine, domnul, și când vă întoarceți? Bine, hai că vă așteptăm. Te așteaptă, să știi, au răbdare. Au că au multe dosare, domnul. Prelucrat, că nu-i fi tu singurul care a călcat strâmbul. Da, asta mi se pare uluitor. Deci el era în Tasos. Că atunci i-a picat concediu, ce să-i faci? Sigur, asta e ca și aia cu tonerul. Dacă nu mai avea toner. Mai, eu am vrut să fac niște copii sau să mai printez, dar n-am avut toner. Colegii aia ne simți, știți cum, m-a dus prin alte birouri. O, nu pot să te las, că nici eu nu mai am toner. Dar contractul unde e? Păi stai să-l caut. E acasă. E cum domnule, e acasă la tine? Ce, tu ești TVR-ul? Du-te acasă după el. Sigur, te mai trimitea și învățătoarea. După caiet. Mi-am uitat caietul. Du-te acasă după el. Bine, da. Unii mai spuneau chestia asta, unele învățătoare. Bine, adul, hai că avem timp. Uite, te învoiesc acum. Ah, păi să vede. Exact, de fapt n-am cheie. Așa, bunicul e la piață. El, de fapt, și bunicul a dus deja cu el caietul. Că, da. Mă rog, rămăsese în plasă la bunicul de ieri. De când am fost la cumpărături. Păi du-te și ia de la bunicul. Da, dar știți că între timp bunicul a plecat. Stă la țară. Păi unde la țară? În ce țară stă bunicul? Nu știu, a plecat la țară, n-a ajuns, că nu pot să mă duc acum după el, că ajung mai repede decât el și dacă ajung mai repede, n-am cum să intru, că cheia e la bunicu. Deci toate astea erau și atunci, sigur că la urmă își dădea seama că de fapt e o păcăleală de asta monstruoasă. Așa și cu Cernat, ce l-avea totuși, dar era acasă. Da, crezi tu că-i păcălești, la, și pe aia de la poliție, tu îți dai seama câte aberații au auzit, mă, de-a lungul carierei. Cu d-astea te prezinți, n-aveți nici imaginație. Dom'le, eu m-am săturat de pauzele astea scurte, care pe noi nu ne aranje. Și marți, mă. E marți, ce-i asta? Și suntem post de radio, înțeleg de ce nu dăm muzică. Da, au fost inventate posturile de radio. Nu să vorbească Winston Churchill toată ziua, ca în timpul războiului. Și ăla a luat pauze mai lungi. Bine, în alte motive, că l-a așteptat ceva la rece. Pe Churchill săracu, altfel bun politician pentru ai lui. A, știți cum e în Anglia, dacă tragi la măsea, nu-i problema. Am găsit o chestie pe EVZ, culmea justiției, Gigi Becali s-a dat singur în judecată. Ia să vedem ce-i asta, că nu prea înțeleg. Bine, acum depinde după ce lege. Că observăm că lucrurile sunt complicate din toate punctele de vedere. Dacă s-a dat după legea veche sau după aia nouă. Așa. După, bă, exact ca în scrisoarea pierdă. Vă mai amintiți speech-urile alea pe care le țin farfuridii de o parte, ceilalți de partea aceea. Valeriu Argăseală îi cere daune morale de un leu șefului său. Steliștii vor să scape de amenziile legii. Ce e asta, bă, fraților? Gigi Becali a apelat la o aroganță fabuloasă, un tertip hilar, ca să scape de amenziile repetate de la LPF. S-a dat singur în judecată. Oficial, Argăseală l-a acționat în justiție pe Gigi pentru declarații care ating imaginea clubului. Cererea de chemare în judecată întocmită de Argăseală în numele clubului și trimisă judecătoriei sectorului 1 pe 14 iunie a fost trimisă exact de la adresa Alei Alexandru, adică de la palatul lui Gigi. În cererea de chemare în judecată fostului oier, bă, de ce sunteți? Ce exact? Păi, dar cum am trebuit să-i spunem lui Vasile Turcu atunci? Bă, fraților, haideți un pic. Păi dacă e bun, hai să zicem că lui Gigi avem, găsim, dar și lui Vasile Turcu ce spui? Fostul ce? Fostul nimic, săracu. Păi asta zic. Gigi măcar dar știe n-o să spună... Dar nu să-i spui fostul magazioner, sau nici măcar n-a fost magazioner. Paznic, de fostul e paznic. Ba, cum arăta, am văzut noi o poză parcă odată cu Vasile Turcu în tinerețe. Mamă, da. Cu geacă de fâși și cu așa. Curată. Da, exact, arăta ca ăla din Talciocul din Timișoara, unde mai veneau sârbii cu diverse, deci, mai cumpărai. Fii atent în ce țară trăim. Un comunicat al guvernului
susține că va fi respectată decizia Curții Constituționale, adică asta să se, cu referendumul. Așa. Că se va vota după decizia Curții de astăzi, adică trebuie să fie prezentă la vot, sau să fie prezenți la vot 9 milioane de oameni pentru ca să se ia în considerare referendumul. Deci asta scrie pe comunicatul guvernului. Logic până aici. Membrii guvernului însă anunță contrariu, și anume că nu se va respecta această această ordonanță, să spunem, nu știu cum să-i zic, lege a Curții Constituționale sau hotărârea Curții Constituționale, nu se va respecta ea, ci că asta ar fi pentru viitor. Adică la sfântul așteaptă. Și că în momentul de față ei să vor, membrii guvernului anunță că nu se va pune în aplicare această hotărâre. Ia uite aici, citez: guvernul nu va respecta decizia Curții Constituționale, acesta susținând că referendumul urma să aibă loc după ordonanța guvernului, nu după decizia Curții. Ordonanța guvernului fiind aia că dacă se prezintă 3 români și 2 votează pentru demitere, este valabil. Ioan Ghișe de la PNL a susținut același lucru, îndemnând practic la încălcarea deciziilor Curții Constituționale. Avocatul Lucian Bolcaș, PSD, adică și avocații sunt ai PSD-ului, s-a pronunțat și el susținând că va fi respectată ordonanța guvernului și nu decizia Curții. Mai mult, senatorul PSD Dan Șov a dat de înțeles că USL va pune în aplicare un tertip legislativ prin care să nu, deci să nu respecte decizia Curții. El a spus că această decizie trebuie armonizată cu legea referendumului abia în 45 de zile, deci după referendumul din 29 iulie. De asta ne era frică și nouă, și asta și discutam încă de ieri, este posibilă această schimbare de macaz penibilă, jalnică, evident, de a nu aplica această regulă sau de a nu trece în monitor oficial hotărârea Curții în termen de cât a mai rămas până la referendum, 19 zile. Ea fiind publicabilă într-un termen de 30 de zile sau chiar de 45 de zile, conform legii. Și atunci, sigur că ăștia se vor grăbi să nu respecte. Sigur că în aceste condiții, dacă această decizie a Curții Constituționale este luată degeaba, nu, chiar nu știu pe unde vom mai scoate cămașa ca stat de drept. Adică dacă ieri a fost constituțional faptul că această curte a recunoscut că Roberta Anastasie și Vasile Blaga puteau fi înlocuiți, este constituțional. Este constituțional, a zis curtea, ca Traian Băsescu să fie suspendat, toate decizii validate ieri de USL, spunând, a dat Curtea Constituțională, deci înseamnă că Traian Băsescu poate să fie suspendat. E bine că astăzi Curtea Constituțională spune că referendumul nu este constituțional după ordonanța de urgență, atunci nu mai este valabil. Deci este exact ca în curtea școlii. Am marcat un gol, dar ăla cu care joc nu vrea să-l recunoască. Sau i-am luat mărul ăla și nu mai vreau să-i dau înapoi. Sau i-am luat bicicleta și i-am aruncat-o în pârâu. Da? Deci cam așa este până la urmă. Asta mi se pare, Dumnezeule, deci va fi un show diseară dacă așa rămâne, să confirmă treaba asta. Ponta deocamdată n-a dat nicio declarație, dar dacă se confirmă, este, vă spun, fraților, este genială chestiunea asta. Și atunci, într-adevăr, suntem oficial în dictatură. Ce curte constituțională? Mă aștept ca mâine să fie demisă toată conducerea curții, să nu mai existe curte constituțională, parlamentul nici el să nu mai aibă drept de vot, doar USL-ul să stabilească, atenție, USL-ul, doar Ponta și Antonescu să aibă dreptul să stabilească legile în această țară, să nu mai fie supuse niciunui vot. Ei doi acolo între ei, cum decid ei, așa să fie. Da? Asta mi se pare absolut nemaipomenită. Chestiunea, deja apare zvonul că ăștia vor să nu respecte, era firesc, mă. Cum să le convină lor ceva care să fie lăsat hazard? Adică toată mânăreala asta să fi fost ca să ajungă Crin să joace poker 20 de zile la palat. Atât. Pentru că după 20 de zile ar trebui să se întoarcă. Iar să vină Băsescu cu Logan în drăt la Cotroceni, ce circ! Așa e politica românească, fraților. Nu mai știm
Cum? Și ce să alegem? Că la noi se guvernează și prin ordonanțe, și prin hotărâri de guvern, și prin decizii ale Curții Constituționale, și prin legi scoase prin Parlament. Nu se mai poate face treabă genial, ca lumea. Da. Da. Eu am fi noi stat democratic, bă, dar parcă democrația asta originală de tip românesc nu e ce trebuie. La noi nu se știe nimic. Absolut nimic nu e clar. Până la urmă rămâne la bunul plac al celor aflați la putere. Da, guvernează? Eu nu înțeleg de ce nu ne-a spus aseară primul ministru: fraților, indiferent ce hotărăște curtea mâine, noi facem cum vrem noi. Trebuia să ne spună treaba asta. El a spus, Pont a făcut o mare greșeală, o să dăm astăzi înapoi textul. El a spus aseară, stați liniștiți, fiind fericit că curtea aprobase 5 din cele 7 măsuri în favoarea lor. Și astăzi aia cu revocarea avocatului poporului a considerat-o constituțională cu Iancu ăla. Deci e ok și aia. 6 decizii din 7 judecate de această curte au fost în favoarea clanului Ponta Antonescu. Una este neutră. Poți să zici că nici în favoarea lui Traian Băsescu. Traian Băsescu este supus votului popular. Dacă se prezintă 51% dintre români la vot, da? El este out. Mă îndoiesc că ăia care vor veni la vot vor vota în favoarea lui. Da? Nici nu trebuie să fie 51. 50,1, da? Hai să zicem rotund, da? Prezintă jumătate plus 1 dintre alegătorii cu drept de vot pe 29 iulie, Băsescu nu mai e președintele României, nu va mai fi niciodată. Deci s-a încheiat pentru el. Nu poți să zici că e o decizie în favoarea lui. Nu are decât, ce așa, USL-ul cât a luat la alegeri? 60% din voturi, da? 60% dintre... Deci aia care au votat USL-ul la alegeri n-au decât să vină la vot și să le execute pe Traian Băsescu, votând în favoarea demiterii lui. Deci nu înțeleg de ce s-au speriat așa, până la urmă. N-au decât să demonstreze că 50% dintre români nu-l mai vor pe Traian Băsescu, 50 plus 1. Ce ți se pare așa mare lucru? Când ei ne explicau că Băsescu mai are 10% simpatie în România. Păi atunci demonstrați-o la alegeri. Dar de ce să o facem din 4 sau 5 cetățeni? Da? Dacă tu te pretinzi că toată țara te vrea pe tine. Păi da, stai puțin, ce legitimitate avea USL-ul și Crin Antonescu să fie hotărât președinte interimar de 17 persoane? Ți se pare normal? Când el la alegere a fost al treilea. Da? Deci el n-a fost învins la mustață, măcar Mircea Joan ar fi putut să zică: tăticu, a căzut capul lui Traian Băsescu, eu am fost finalist, da? Am câștigat cupa. Să fi zis Mircea Joan: suntem finaliști. Bă, el da, dar Crin Antonescu era acasă la ora aia, s-a uitat la televizor, de fapt dormea. Să mai uita nici la televizor la ora când ăla îi mulțumea lui și... Da, vezi ce nedreaptă e soarta? Dacă nu erau schimbările astea și Joana parcă a fost președintele Senatului, nu? Da, cum să nu? E, acum era Joana interimar, măcar da. Cu atât, mă, s-a alegea și el săracul. A fost președintele Senatului până când l-au dat jos ai lui. Da. Bineînțeles, și l-au dat afară și din PSD. Și el când a ieșit din PSD, asta a zis: o instituție de mafioți. Mi-a plăcut aia. Bă, deci în cloaca aia ai stat atâta timp. Din partea mafioților ai candidat la președinție. Dar nu mi-am dat seama decât târziu. Mai este și, deci asta este o declarație pentru istorie. Și mai este aia lui Ponta, care încă nu-și pusese la valiera atunci în seara alegerilor, și a zis: au furat mai mult decât noi. După care au intrat în direct, i-au tăiat aia, dar s-a auzit acolo ca la Andreea Esca. S-a auzit. Cu futul ăla, da? S-a auzit un pic atunci celebrul futui al lui Andreea Esca. Se futu sau nu știu ce exact ce a zis ea la valieră. De până la urmă a ajuns pe toate posturile și în fine s-a... De pe satelit, nu știu cum au luat aia pe net și așa, mă, în fine. A fost făcută publică chestiunea aia, deși era evident de la machiaj sau de nu știu unde. E celebră chestiunea. Așa a fost și la Victor Ponta. Deci el când s-a așezat la masă și având la valiera aia, dacă sunt deschise acolo niște microfoane de astea de fond, ele pot să capteze, digur, din greșeală probabil, sau eu fi făcut-o intenționat unii. Nu vede unde să știi ce spune Ponta. Putea să vorbească despre mașini sau despre femei. Nu era obligatoriu să vorbească despre voturi în secundele alea de înainte să intre. Dar el asta a apucat să spună, dacă au furat mai mult decât noi. Deci iată că totuși ce spunea Joana, dragul de el, n-a fost chiar așa de deplasat. Să fura tată și erau mafioți. Acum mafioții au declarat că domnul, decât să fure, poate furăm noi mai mult decât ei. Și de data asta chiar avea ocazia. Și vor avea ocazia. Dacă referendumul până la urmă se va ține
conform deciziei curții, adică trebuie să fie jumătate din alegători prezenți, atunci va fi o cursă cine fură mai mult. Adică e clar că nu vor fi 9 milioane de oameni prezenți, dar vor trebui useliștii să ducă voturile la 9 milioane. Adică să zicem să prezintă 5 milioane jumate de oameni. Ai nevoie de 4 milioane jumate de voturi fictive. Ce va fi bătălia? Greu. Cam mult, cam nu prea mult. Poți. Da, tu mai, trebuie, mai ciupești tu, dar nici chiar tu ce trebuie să faci? Fii atent cum ce îi sfătuiesc eu. Deci să zicem că se prezintă 4 milioane jumate de oameni. Tu trebuie să duci cifra undeva pe la 6-7 milioane și după aia să mai furi încă 2 milioane. Adică să furi odată 2 milioane jumate și după aia încă 2 milioane. Cu escala, adică furtul. Să furi de două ori. E complicat să zici, bă, au venit 8 milioane de oameni și noi n-am mai avut nevoie decât să furăm 1 milion. Nu prea merge treaba asta, că nu vor fi 8 milioane. Dacă se prezintă 8 milioane de oameni la referendum, atunci e ok. 1 milion de euro se acceptă să fure. 1 milion de voturi, pardon. 1 milion de euro se acceptă să-l faci, că așa e și acolo. Nu te duci tu să-l întrebi cum a făcut primul milion. Așa și aici, nu poți să te duci să zici cum a furat 1 milion de... Ești complicat la referendum, că vorba ta, tu nu votezi, dacă te duci, înseamnă că votezi contra lui Băsescu. Da, sigur, dar eu zic că vor fi destui proști care se vor duce și vor pune ștampila în favoarea lui Băsescu, adică se duc degeaba. Dar vor fi, că ți-am spus, e mai sigur așa, vor considera amărâții ăștia. E greu să-i explici omului că tu nu vezi ce-i pe televiziuni, nu se știe nici în momentul de față ce va fi. Deci e greu să-i explici omului că el, dacă îl vrea pe Băsescu, trebuie să stea acasă. Nu, el se va duce. Vor duce de ăștia, bătrânei de ăștia, care le știu ei pe toate. Nu explici tu lui. Hai să spun înainte de pauză, foarte scurt, ce se întâmplă cu domnul Cârnat, că l-am pomenit mai devreme. Așa. Comenta astăzi la ora 12 pe Eurosport atletism, împreună cu domn președinte Nicolae Mărășescu. Vezi? Dar asta e o surpriză, întrucât Cârnat nu mai era la Eurosport. O fi fost doar invitat, dar nu. Că doar nu o fi Nicolae Mărășescu moderatorul. Nu. A, nu, comentau amândoi. Comentau amândoi, ceea ce înseamnă că el era gazda, nu? Nu, nu confund eu, nu era la Eurosport. Stai puțin, e la Vilara, nu mai era. Uh-huh. A, Vilara a pățit-o atunci când l-au prins, că el de fapt lucra la alt post de televizor. Vilara măcar știe atletism, da. Cârnat nu e... Cârnat nu știe, nu. Vilara a fost dat afară de la Eurosport când l-au prins că de fapt făcea grila de programe la Sport 1. El era angajat în vreo 6 locuri atunci. Și așa l-au dat afară de la Eurosport. Nu, confundam cu chestia asta, nu. După aia a venit Cârnat și i-a luat locul pe tot atletismul. Cârnat era la Eurosport și atunci. Da, Vilara era șeful pe atletism. Vilara a comentat 17 sporturi la Eurosport. Pe vremea mandatului Doinei Stănescu, el fusese Dumnezeu. Era favoritul lui Madame Stănescu. Și atunci a primise vreo 17 posturi, vreo 17 sporturi. Pe toate le comenta la fel, aceleași cuvinte, aceleași intonații. Păi zicea și Marius Lucescu pe pagina noastră Facebook. De toată jena comentariu, nici nu-i cunoștea pe atleți. Păi de unde dracu să-i știe? Nu, dar eu vorbesc acum de Vilara. Nu, Vilara era Dumnezeu la atletism. Da, ăla, da. Dar era o nulitate la toate celelalte sporturi. O nulitate. Și le comenta pe toate. Deci de la ridicatul de pietroaie și până la aia când prindeau fluturi, de se numea lacrosse sau nu știu ce, toate le comenta el. În afară de fotbal și de încă două, de ciclism și încă vreo două, trei sporturi, unde nu mai apuca, că nu-i permitea timpul, că le-a fi comentat și pe alea. Deci era o dictatură Andy Vilara. Când i-a căzut capul, au trebuit reîmpărțite toate sporturile alea. Da? Cele mai multe dintre ele sporturi de rahat. Ping-pong de la... cum se numea, vorba lui Naum, aruncatul cu flegma, nu știu de care, darțuri. Eurosport a fost canalul care, pentru că nu vrea să cheltuie TF1 bani pentru Europa, a inventat sporturi literalmente, bă. Ceea ce nu-i puțin lucru, evident, dar asta nu înseamnă că sporturile alea nu erau de căcat. Auziți ce a comentat Cosmin Cernat? Campionatele mondiale de juniori de la Barcelona la atletism. Interesant. Bă, naibii să fie ciubucul ăsta, bă, cum putem noi să ne lăsăm de el? Dar ce să comentezi? Bun, ok, nu e nicio problemă până la urmă să lucrezi în televiziune dacă asta îți dorești. Bă, da, să comentezi
o chestie care nu te pasionează. Comenta, știi ce? Comenta, cârnat, campionatele mondiale de juniori de la Barcelona. De ce sport? Atletism. A, păi da, atletism. Bă, juniori. Păi nu, dar atletism era tot al lui. Îți am zis, când l-a dat jos pe Vilara, atletism a venit la cârnat. Trebuia să-l dea cuiva. Nu, nu poți să zici, n-avea ce să facă. Nu poți să spui, domnule, numai Grădinescu și Cosmescu făceau așa. A, păi eu nu comentez, bă, meciul de... Cosmescu, de fapt, comenta, că era bănuț. Pe el interesa bănuțul, nu comentariul. Nu poți să vii și să spui, bă, eu nu comentez decât Champions League. Am fotbalul, da? Sunt comentator de fotbal, dar când e vorba de juniori, nu mă bag. Pentru că Eurosportul, în general, transmite competiții de calibru ăsta. Junior, copii, sugarie, în general de astea dă, nu dă elită. Alea sunt scumpe, bă. Stați un pic. Deci aici e o chestiune de business. TF1, care este principalul canal european ca cifră de afaceri, ține postul ăsta pe toate, în toate țările din Europa. Ori ca să câștige drepturile pentru toată Europa, nu are cum. Înțelegeți? E simplu. Deci de asta Eurosportul transmite doar anumite competiții, cele mai multe dintre ele de 2 lei. Pentru că nu-și permite TF1 să cumpere pentru toată Europa, de exemplu, Wimbledonul. Da? E greu să-l difuzeze în toate țările. Și așa e foarte complicat să transmiți Roland Garrosul, că asta este tot, nu vă luați de România, România nu dă niciodată Roland Garrosul, dar sunt țări în Europa, Germania, de exemplu, Olanda, Spania, Italia, care transmit Roland Garrosul la televiziunea publică, da? Orălora nu le convine ca Eurosportul din țara lor să dea și el competiția, pentru că așa se întâmplă. Deci în Germania, de exemplu, ca să luăm un exemplu, Eurosportul este, Roland Garrosul este transmis de televiziunea publică, de ZDF și de ARD, dar în același timp este transmis și de Eurosport, care evident se prinde în Germania, comentariu în german. Ălora nu le convine, că îi dă o căruță de bani televiziunea publică ca să dea Roland Garrosul în fiecare an. Nu-i convine ca lumea să se uite pe Eurosport. Pentru că Eurosport are cine vrea în Germania. Deci nu e problemă ca la noi, că nu te poți abona, că are cine vrea. Dai un telefon și l-ai acasă. Asta spun, deci e foarte complicat. Și atunci, pentru ca să nu existe probleme de genul ăsta și un campionat european la fel, cum ați putea, de exemplu, să vă imaginați o secundă că Eurosport ar putea transmite campionatul european? Adică să se vadă în toată Europa, și atunci toate televiziunile astea de tip cârnat, de tip dolce, de tip ăștia care sublicențiază, ce ar mai face? Ei s-ar sublicenția proști între ei și lumea s-ar uita pe Eurosport. Păi la ce sens ar mai avea să sublicenție, să faci toate mânăriile astea? Deci ei nu pot să cumpere drepturi decât pentru competiții pe care televiziunile mari din țările europene nu le iau. De-aia s-au orientat către aruncarea cu flegma sau talere aruncate din șanț sau baby nu știu de care, lăcuste urmărite de facocerie. De asta transmite Eurosportul, pentru că la lăcuste urmărite de facoceri pe teren accidentat, nici o mare televiziune europeană nu cumpără drepturile la căcaturile astea. Înțelegi? De-aia se transmite așa. Ei nu pot, nu-și pot permite, Dumnezeu să fii. Nu te poți bate cu Raiu, cu BBC, cu ARD, cu ZDF, cu Primera, cu toate astea, televiziunea astea mari, n-ai cum să te bați, că îți litigi, ajungi în justiție, aia te dau acolo sume uriașe, pe aia interesează ratingul, tată. Nu vii tu cu Eurosportul și le iei lor, publicul. Tu nu plătești nimic, atenție. Deci Eurosportul, ca să intre în aceste țări, nu plătește nimic decât banii pe care abonații dau câțiva cenți distribuitorilor de cablu. Ei nu dau bani pentru toate țările. Înțelegi? Când TF1 achiziționează lăcustele alergate de facocer pe teren accidentat, plătește o sumă, dar nu, suma nu este plătită pentru toată Europa. Plătește o singură sumă. Da? Să zicem 1 milion de euro. Și de banii ăia difuzează competiția peste tot în Europa. Nu e normal. Deci aia ar veni, ia împărțiți 1 milion la 40 și câte, 30 și câte de țări sunt în Europa, da? Deci înseamnă că acea competiție s-ar transmite într-o țară europeană de anvergură, să zicem Suedia, pentru 80.000 de euro, da? Sau 100.000. Păi cum să cumperi tu campionatul european de fotbal pe 100.000 de euro? Când cârnat a dat sute de milioane de euro pe el. Sau cât au cumpărat? 12 milioane, știu cât au dat, da? Cum să-l vezi tu la 300.000? Deci de asta spun că nu se pot face. Și atunci Eurosportul este un inventator de sporturi. Asta a ajuns. Sigur, meetingurile astea de atletism, hai, treacă, meargă. Acolo sunt contracte astea, beton, făcute cu avocați. O chestie lungă, complicată. Contracte semnate pe 30 de ani. Așa cum e cu Turul Franței, de exemplu. E transmis de Eurosport din vremuri imemoriale.
Este greu de făcut chestiunea asta. De-aia a pierdut Eurosportul Formula 1, de exemplu. A fost pe Eurosport. Nu s-au mai putut bate cu RTL-ul în Germania. Ea n-au mai admis. RTL-ul, ca să transmită, ei transmiteau în Germania, dădeau sute de milioane de euro pentru exclusivitatea Formulei 1 pe teritoriul german, austriac și Elveția germanofonă. Și în condițiile alea, tu veneai cu Eurosportul pe gratis și dădeai aceeași competiție. Pe cum? În încheiere, ca să vă lămuriți de ce au apelat la schema asta, de ce au pus-o în practică cei de la Steaua, păi e simplu, a explicat chiar Agoniseală. Vor să obțină în instanță steliștii o hârtie oficială care să ateste că Gigi Becali nu deține nicio funcție în club și clubul să nu mai fie obligat să plătească amenzi după declarațiile jignitoare, discriminatorii, homofobe, șovine, rasiste, nu știu ce. Adică da. El va continua să facă astfel de declarații. Dar da, nu-l va. Nu, sigur. Deci ca să poată să înjure, e o declarație de tip Antonescu Ponta. Cam așa, adică domnule, noi putem, dar nici Antonescu nu deține nicio funcție nicăieri. Stați liniștiți, e doar interimar. El nu deține funcții. Nici Dan Diaconescu nu deținea nicio funcție în partidul lui. L-au dat fie numele, nu l-am mai văzut. Nu mai la modă, cred, Dan Diaconescu. Da, așa că Gigi va înjura în continuare, Steaua nu va mai plăti nimic, că el nu deține nicio funcție la club. E bună schema asta. Mai vorbim și mâine, fraților, numai bine. 11 metri cu Andy Stănescu și Radu Banciu la Sport Total FM.